videoclip foarte comic, Among Us în Squid Game, gen what? Ok, hai să-i dăm drumul și să vedem care-i treaba. Ok, prima dată, e primul joc deja. Hopa, Among Us roșu, cred că ăsta e un pic cam suspect. Bro, ce-i păpușa asta? Bro, what? Cum un minut? În serial era mai mult. Nu mai știu exact cât, dar ok, hai să vedem. Bro, ce? What? Bro, roșu merge fără un picior. Da, ok, ia mă, cine s-a mișcat când am fost atent? Cine s-a... Vai de... What? Stați un pic, stați un pic. Nu mai înțeleg nimic. E deja un minut și deja nu mai înțeleg nimic. Bun, deci am înțeles că primul este un Among Us care gen albastru a murit. Ok, hai să dăm mai departe. Stați un pic să scot chestia asta. Stați un pic. Bun, gata, hai să vedem mai departe. Bă, ce-i cu papușa asta, bă? What? Bro, what? Ok. Mamă, Verde s-a enervat. Ok. Hopa, vezi că nu vă mișcați, că v-ați dus dacă v-ați mișcat. Bun. Vorbesc despre Among Us. Ia. Bă, în ultima secundă. Roșu, rip roșu, nu mai zic nimic. What? Păi cine câștig? Ok, hai să vedem mai departe. What? Ce e aia? Așa fac prăjiturile, mă, ăștia fac prăjiturile din joc. Ok, păi dacă îl mai player, ce se întâmplă? Bro, what? Continuă jocul! Stați-o! Bă, albastru nu era mort? Gen, what? Bă, stați un pic că nu mai înțeleg nimic, băieți. Ok, băieți și fete așa. Bă, ce? Bă! What? Ok, mov până acum nu era ceva nou. Sau dacă era, scrieți voi în comentarii. Hopa! Cred că s-a cam dus. Sau nu s-a... Ba da, mă, s-a dus. Vai de ca... Opa, i-a picat ăla. Opa, nu-l mai găsește! I-a furat aia. E diabolic. Doamne, iartă. Bă, da, gardianul nu vede. Gardianul ăla nu vede, mă. Plânge săracul. Doamne. Ăsta are steaua. Ok, hai că e mai ușoară decât umbrela. Mamă. Bă, trișează, bă, n-are voie. Bine, e fix ca un serial. Ok, dar în serial n-au murit toți, după aia sau băieți, o să tai o parte din video că ne-a dat reclame. Efectiv. Am dat un pic mai departe să vedem așa, că acolo era un pic așa, plus că în bine mai contează. Nu vreau să fie așa de lung episodul, că nu o să am memorie, bine, mă, oricum o să mai eliberez telefonul. Pentru că nu vreau să fie prea lung telefonul. Mă, ce-am vorbit? În fine, nu mai contează. Nu mai contează. Bun. Opa. Mamă, e jocul cu marbles. Ok. Ia să vedem. Opa. Cam s-au dus băieții. Bă, nu-i ok. Mamă, este gri. Vai lei. Ok. Ia ăsta. Hopa, stai un pic, mă, că eu vreau să văd la ăștia. Mă, ce? Serios?
Oh, opa, ok. Oh, mamă, bă! Stați un pic, am închis episodul fără să vreau. Bun. Ok, hai să vedem mai departe. Hopa! Oh, ok. Aici. Bă, ok, am înțeles. Bă, ăștia niciunul n-a dat. O, bă, nu vă enervați, asta un pic, mă, să dau un pic mai tare. Sper că e suficient, zic și eu. Ia. Puh! Bun. Bă, stați un pic, am tras aici. Așa, bun. Ok. Bă, hopa. Cred că lui nu mai joacă, nu mai vrea. A regretat că a intrat. Bă, ce fac ăștia? Ok. Plângi cât mai poți. Mamă, ăștia nu mai pot de frică. Ok. RIP. Păcate. RIP, din păcate. I-a rupt mâna! What? Ba nu i-a rupt mâna. L-a ținut așa ca îmbrățișare. Păci deștept-i! Oh my god! Și unde pică? Ok. Și unde a picat lacrima? Oh my god. Păi ăștia se respawnează în continuu. What? Oh. Ok. Mamă, să uită în jos, săracu, are ce vede acolo, cred că... Nu mai... Continuă. Stânga. Eu zic că e stânga. Da. Bun. Ok, haideți. Fiți buni, că vreau să câștige. Mamă, dacă scrieți în comentarii cu care vreți să câștige. Ok. Bă, ce-a făcut roșu? Oh my god. Sau portocaliu. Ok. Bă, vai de capul meu. Ok, criminal portocaliu. Ok? Bă, e fix ca un serial. Eu zic că... Nu știu. Opa, bă, cum se duce? Vai de capul meu. Păi du-te, bă. Nu mai știa care-i. Efectiv, nu mai știa care-i, bro. RIP. Hopa, vai de cap. Bă, ăsta are hack. Bro, ăsta are... Vai de capul meu sărat. Bă, galben era impostorul. Da, ăsta a câștigat cu hack. Bă, atenție! Mamă, bă, e fix ca un serial, mai că e doar unul. În fine. Bă. Și-a murit și ăsta. Doamne, iartă-mă. Oh, gata. Cam atât a fost și episodul de astăzi. Da, ce să vă zic. Nu știu dacă e zi sau noapte bună și da, vă urez o noapte liniștită sau o zi liniștită, da. Și cam ce să zic, ne vedem pe data viitoare și pa, nu uitați să băgați, rupiți butonul ăla de like și de subscribe, vă rog eu mult. Și da, cam acesta a fost și ne vedem pe data viitoare și pa!